Bună ziua tuturor! Vizita în județul Harghita vine după o vizită de dimineață în județul Covasna. Se constituie în evaluările pe care le fac de câteva luni bune local la unitățile medico-sanitare din întreaga țară. Dacă la Covasna mai fusesem pe timpul pandemiei, fiind un spital suport COVID care deservea și Brașovul, la Miercurea Ciuc sunt pentru prima dată. Am avut discuții la Consiliul Județean cu investițiile în desfășurare, ce înseamnă heliport, extinderea UPU, clădirea pentru boli infecțioase și pneumologie, clădirea pentru ATI, precum și locuințele pentru medici. Mă bucur să văd mulți medici tineri, mă bucur să văd specialiști în diferite domenii, iar dacă avem o discuție de arondarea sau nu a unui județ sau a unui spital către un centru universitar, vreau să vă spun părerea mea. Pacientul merge după dotări, după infrastructură și după medic. Haideți să nu ne temem că vom putea să mergem dintr-o parte în alta și să ne asigurăm că putem trata tot ce înseamnă harghitean la Miercurea Ciuc. Cred că nu putem face toată lumea transplanturi, dar restul patologiei o putem desfășura la nivelul spitalelor județene, dacă avem și infrastructură, dacă avem și dotare, dacă avem și specialiști și dacă există și o implicare maximă a factorilor autorităților locale sau județene. În dezvoltare, un spital din Miercurea Ciuc, toate cererile celor din Consiliul Județean ca autorități tutelare, ca ordonator de credite sau care subordonează unitățile medicale, pertinente și în contextul în care vom avea și realizarea acestor investiții, atunci toate cele cerute, părerea mea că sunt realizabile și înfăptuibile într-un termen scurt. Nu vreau să închei fără să mulțumesc tuturor pentru această perioadă grea prin care am trecut, încă mai trecem, pentru implicare și pentru faptul că am dat dovadă că, chiar dacă uneori poate am fost dezamăgiți sau dacă am fost deznădăjduiți în munca noastră, suntem acolo și acordăm sănătate românilor atât pe patologie COVID cât și pe patologie non-COVID.